cum să faci bucle cu cere. Dar nu o să țină chiar mult. Uitați, acum mă duc la mecanic. Uitați. Că nu știu prea bine să mânc, și pun doar așa materie. Unde să mă pe aici? Că dăm în spație iară. Că nu știu să mânc. Ce... Pe unde să mă? Pe unde mă duc acum? Am greșit strada. A greșit strada. Uitați. Trebuie să facem nu știu de câte ori asta pe căvar. Vezi, apăsați pe ăsta, domnul. Apăsați pe. Apoi, dați în spate. Faceți așa. Vedeți cum se lasă în jos. Așteptați. Hai că până. Uitați. Când a coborât. Uite, mă duc așa, frumos. Nu contează dacă mai e față sau în spate. Uitați. Vedeți? Nu contează. După ce ajungi acolo sus, o să... Hai să vă arăt, că nici eu nu prea știu. Uitați-vă. Faceți așa. Așa. Intrați la pân. Faceți așa. Așa, intrați pe mine și te schimbați. De 10 ori. 7 câte vreți. Păi, până vezi că tot în continuu mere linia e neagră. Vezi, mergi până și dați înapoi până. Cred că nu pe mașina asta mereu. N-am încercat pe altele, dar o să încerc. Faceți iară. Hai mă. Ați văzut cum o merg la unul? Apoi dați pe mână. Iar, vedeți? Nu am bucle putere, să nu credeți că... Uitați să vă arăt. Nu-mi place. Trebuie să fie mai frumos. Vedeți? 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 Tot așa faceți de multe ori, până vedeți că linia aia e în jos. Vedeți cum tot să merge. Apoi să ieșim afară. Nu crezi că vă mint. N-am bucle putere pe ea, dar o să fac ea și mea. Tot așa faceți în continuare. Ațineți cu gestul celălalt accelerația. Uite, dați în continuare așa, cu celălalt dați așa. În continuare. Cred că o să durează ceva. Da, dați mai departe. O să merge, dacă mi-am încercat odată. Am fost uimit. Am văzut la alții YouTube, m-am gândit să fac și asta. Uitați cum o să merge. Apoi și iară.
Uitați. Hai mă, odată. O să stână ceva, dar eu să fac de multe ori. Nu-mi pasă cât o să durează. Da. Gata, vedeți acum? Uitați acum. Acum e bug de putere. Iui, până apă! Dar să-mi cred că vă mint. Dacă, uite, trebuie să puteți să faceți asta, dacă vreți putere. Nu fac nicio șmecherie. Intru aici. Uitați. 847, 150. Ce să mai vă zic? Atât e. Nimica mai mult. Să vă dați. Nu uitați de un like.